deoarece tu ai decis. Indiferent prin ce și cât o-i trece, răzbate voi atât cât îmi este scris. Sunt dependent de har în mântuire. Am fost salvat prin bunătatea ta. Merg pas cu pas pe calea cea îngustă. Doar câtă vreme tu mă vei îndruma. Sunt dependent de har în mărturie. Dau gust și luminez doar cât îmi este dat. Nu pot fi cetățuie în vârf de munte dacă de sursă m-am deconectat. Sunt dependent de har în orice lucru. Gândesc, vorbesc sau fac ceva frumos. Numai atunci când ascultând de Tatăl, mă lupt să fiu asemenea lui Hristos. Astăzi, când foarte mulți creștini aleargă, fac mult și totuși toate sunt zadar. Nu mă bazez pe propriile forțe. Aleg să fiu un dependent de har. Nu știu exact ziua, dar sigur vine ziua când trece voi al cerului hotar. Atunci voi striga cât pot de tare și apoi încununat cu harfa în mână, plimbându-mă prin slăv cu pasul rar. Voi îndemna pe sfinți, pe fiecare și pe voi din cap în mer. Dați slavă Domnului, voi mântuiți prin har. Așa sunt eu, așa-ți doresc și ție. Prieten drag și rob al lui Hristos, fii dependent de har în orice lucru, atunci slujirea-ți fi va cu folos. Amin. Amin.